retrospecții la Radio România Cultural. Bună seara și bine v-am regăsit! Paște luminat vă doresc tuturor celor care sunteți astăzi în mare sărbătoare. Am ales ca temă pentru actuala ediție la introspecții compasiunea și autocompasiunea. Invitatul meu este profesor universitar dr. Matei Georgescu, psihoterapeut. Cum ai defini compasiunea? Nu este simplu să încerci să decupezi conceptual și să încerci să traduci în acest tip de limbaj un proces sau o zonă în care tipul de emoție sau tipul de, nu știu, afectivitate este cel la care ar trebui să ne raportăm. Compasiune. Pasiune și compasiune e o zonă care se referă la fundamentele mișcărilor noastre interne, mișcări afective. Putem să ne dăm seama simplu când un om ne este simpatic, când un om ne este antipatic și ne poziționăm în funcție de aceasta într-o mișcare de a veni spre el sau o mișcare de aversiune. Dacă aceste mișcări nu sunt observabile, ne domină și suntem cumva angajați într-o manieră pasivă în ele. În momentul în care aceste mișcări sau aceste combinații de mișcări între generate în ambitusul, să zicem, simpatiei și antipatiei, devin observabile, ne referim la empatie. Empatia presupunând că funcția de observare este instalată, astfel încât nu ești într-o identificare totală cu celălalt, nu ești într-o identificare, să zicem, totală cu tine și vedeți că folosim sau folosesc instrumente specifice instrumentarului conceptual. Procesele psihice firești nu există identificări totale sau nu, dar noi acum generăm o hartă ca să fie cât de cât inteligibil. Închid paranteza. Empatia presupune, deci, ca să te situezi undeva nici prea aproape, nici prea departe, astfel încât să ai o reprezentare inclusiv emoțională a contextului și a constelației afective din celălalt. Dacă mergem mai departe către compasiune, ar însemna să ai această reprezentare a stării celuilalt și apoi să existe o intenție vis-a-vis de ceea ce realizezi că se petrece în universul intern al celuilalt. Această intenție fiind o formă de sprijin, de ajutor, de comuniune, de însoțire, poate mai bine spus, în raport cu starea celuilalt, însoțirea, prezența. Bun, în domeniul medical, de pildă, spunea cineva că există o epidemie de detașare a medicului în raport cu bolnavul pentru că e destul de suferință și este un recul și o retragere firească. Compasiunea ar presupune o capacitate de deschidere și de rezonanță cu suferința. Ori, dacă în universul profesional al celui care lucrează în zona încercării de a menține sănătatea celuilalt, în această zonă e prea multă presiune. Și atunci realizăm că există o epidemie necesară de distanțare și deci un deficit al compasiunii, ca să nu vorbim despre empatie, în zona medicală. Și de aici putem vedea că în viața noastră obișnuită se întâmplă aceeași problematică. Observ compasiunea ca pe o emoție, iar putea să aibă și o dimensiune rațională. Mă gândesc că, la exemplul cu medicii, poate că ei au această compasiune, dar o țin la nivel rațional pentru a rămâne obiectiv în tratarea pacientului. La fel, psihoterapeutul simte durerea pacientului, dar trebuie cumva să se poziționeze pe o zonă neutră pentru a putea lucra. Ceea ce sublinieze acum este maniera în care ne apărăm de suferință, durere, cum se spune. Și că aceste sisteme defensive intră în dispozitiv în mod clar atunci când celălalt suferă. Există, deci, un deficit de compasiune
general la nivelul societății, dar mai ales un deficit de autocompasiune. Majoritatea dintre noi nu ne putem privi precum un obiect extern sau, nu știu, ca pe o ființă umană, să ne privim din exterior și să vedem că suntem în destule cazuri puși în situația unui exces de compasiune. E paradoxal. Sunt oameni care vor să facă bine, care vor să ajute, care tot timpul oferă, nu spun nu. Simt că atâta vreme cât va fi suferință în lume, e de datoria lor să nu înceteze să ajute, excluzându-și propria ființă. Este interesant că sunt destule persoane cu maladii serioase care se află în acest tip de întreprindere, negându-și prezența, ca și cum n-ar fi acolo. Sub acest aspect, ceea ce am putea recomanda celor care ne ascultă, să putem să vedem cât tragem de noi în virtutea intenției de a face bine. Și dacă există și un moment de întoarcere în raport cu propria ființă, astfel încât să realizăm că suntem și avem aceeași valoare precum cei cărora le oferim ajutor. Să putem, într-o mai bună măsură, să ne recunoaștem deficitul de atenție și de intenție de grijă pe care o avem cu noi înșine. Altfel merg împreună sau pot fi să meargă în paralel? Compasiunea față de altul, în momentul în care nu ai compasiune față de tine, poate funcționa? Cu siguranță că majoritatea dintre noi nu suntem atenți la ceea ce ai întrebat. E ca și cum părinții care se sacrifică pentru copii și nu transmit decât o formă sacrificială de viață. Și aici intrăm cumva mai mult în zona aceasta a psihologiei profunde. Noi construim și reconstruim lumea implicit ceea ce înseamnă suferință. În mod paradoxal, psihologia abisală arată că în momentul în care, de pildă, noi simțim suferință în celălalt, de fapt, celălalt este o construcție a noastră. Există o mișcare sadică, reprimată a noastră, proiectată pe celălalt, ca și cum ceva din noi l-ar fi putut distruge. Și atunci o nevoie de, să-i spunem, reparații. Explică-mă și de ce simțim compasiune mai mult pentru anumite persoane, anumite tipuri de suferință decât față de altele. Absolut. Este paradoxal. Sunt persoane care atunci când văd un cerșetor simt milă. Mila, în special, ar fi expresia unei mișcări pulsionale reprimate. Ori cu toții avem o dificultate în a putea integra, pentru că sunt inconștiente, mișcările noastre feroce, sadice. Psihanaliza aduce această îndoială metodologică cum că lumina este lumină și este o metaforă a polarizării și a unei maniere de a venea unilateral lumea. Atunci când există lumină, de fapt, în culmea luminii, la ora 12, ziua se naște și crește puterea întunecată a morții. Noi avem aceste mișcări, inclusiv în acest moment. Nu există făcător de pace care să nu aibă ascuns, profund, un mare făcător de război. Și atunci, chestiunea compasiunii se pune în raport cu suferința. Suferința se pune în raport cu mișcările destructive care generează suferință în formele de masochism, de autodistrugere și așa mai departe, în închiderea vieților noastre, în trasee și în circuite limitate, de tip concentrațional, din care ne-am îngropat bucuria și pasiunea de viață, pentru că un lucru care ajută teribil sistemul imunitar, de pildă, este să ai acces la mișcările de dorință autentice și să ți le exprimi cât mai curând posibil în viața ta. Dacă, de exemplu, ți-ai dorit întotdeauna să faci nu știu ce, ăsta este momentul, astăzi. Dacă nu este astăzi, nu va fi niciodată. Ori, stilul de viață autodistructiv pe care îl avem și aceste tendințe de a cultiva mortiferul în noi ne fac să rămânem
să zicem, buni roboți, cetățeni roboți înrolați într-o viață care nu ne aparține și care, deci, nu putem să spunem nu, ajutăm și suntem făcători de pace în pofida faptului că ne războim cu noi înșine. Și ăsta este contextul, de fapt, mai explicitat al compasiunii și al reacției la suferința celuilalt. Pentru că nu există suferință în celălalt care să nu fie, să nu stimuleze în noi toate mișcările destructive care au dus la suferință și apoi nevoile compensatorii de a repara. Aș spune într-o manieră radicală și sună cumva zmintit că cel mai compasiv om este unul dintre cei mai destructivi și autodestructivi. Cineva care se cunoaște foarte bine și își acceptă inclusiv tendințele agresive interioare, poate cumva să facă, să întoarcă aceste tendințe conștient către a face bine, a compensa conștient. Cine nu are această autocunoaștere, mă gândesc, la un moment dat își dă rama pe față, ca să spunem în românește, la un moment dat va lăsa curs acelor tendințe negative, vor apărea undeva. Cu siguranță. Întrebarea este în ce măsură putem să ne cunoaștem foarte bine aceste tendințe. Pentru că, cât avem acces, pentru sigur, că este foarte greu să accepți despre tine că ai tendințe care nu sunt acceptate, nu sunt văzute ca pozitive la modul social. Absolut. E foarte valorizată compasiunea, sunt valorizate acțiunile caritabile, dar da, nimeni nu va valoriza o tendință negativă sau un scop. Cu siguranță, aici este paradoxal, dacă noi toți suntem într-o perioadă specială a anului, dacă nu putem să ne identificăm cu un persecutor, cu Iuda sau cu cei care l-au răstignit pe Iisus, deci dacă nu avem capacitatea de a ne pune fantasmatic în această postură, atunci cu siguranță avem încă mult de lucru cu noi ca să fim în contact cu ceea ce spuneai, cu aceste tendințe, astfel încât ceea ce rămâne dincolo de ele să fie un răspuns echilibrat în raport cu suferința. Și apoi, ce faci? Cum poți să ajuți pe celălalt? Dacă îi oferi un pește, ca să rămânem în metaforele cristice, celuilalt, vei crea un om dependent. Necesar este să poată să învețe să pescuiască. Ori ca să înveți să pescuiești, asta înseamnă să poți să intri pe o cale procesuală de învățare care presupune frustrare. Frustrarea înseamnă, este corelată suferinței, pentru că sunt mulți oameni care nu mai suportă procesul și simt că nu mai vor și sunt vocali cu stările lor. Și mă gândesc la copii și la educație. Sunt copii care îi domină pe părinți. A fi părinte presupune mai mult decât compasiune față de copii, dar presupune o rezonanță la suferința lor. Ori, discuția pe care, de fapt, pe care ți-o propun acum este raportul dintre compasiune și limită, limitare. Cum îi ajutăm pe celălalt? Sigur că în domeniul extern, când un om moare de foame, nu poți să vorbești despre a limita, pentru că ai nevoie să faci ceva acolo, real. Și există, deci, această dimensiune de compasiune și de ajutorare la un nivel bazal în care toate aceste direcții introspective sunt secundare. Cred că ceea ce spui acum este o invitație la o bună vedere a felului în care putem ajuta. În contextul în care putem ajuta și cât putem ajuta. Sub aspectul relațional, în primul rând, și sub aspectul realității obiective. Vorbeam de copii și mă gândeam acum felul obișnuit al educației actuale. Copilul este învățat că sunt valori, anumite valori,
Dar, pe de altă parte, este învățat un tip de competiție și egoism. Și sunt lucruri care uneori nu funcționează împreună. Văd așa ca un efect cum reacționăm la povestea cu cerșetorul. Vine un cerșetor pe stradă și ori ne deranjează, întoarcem capul, ori îi oferim ceva că cine știe că poate binele se întoarce înapoi. Adică e un fel de... ca un troc cu o divinitate. O compasiune sinceră, care nu ar fi limitată de aceste deșeuri educaționale, ar însemna o reacție spontană la o situație de felul acesta în care ajuți efectiv. Sigur, mișcările spontane pe care le avem sunt mișcări totuși care nu sunt neapărat expresia unei funcționări elevate. Pot să fie reziduri și deșeuri chiar în spontaneitate. Când îi dai unui cerșetor ceva, te identifici cu el. Dacă poți să te identifici cu el și nu întorci capul. Dacă te poți identifica cu el, asta înseamnă că ești capabil să te pui fantasmatic, măcar într-un moment în poziția de neajutorare. Dar în momentul în care întorci capul pentru că nu suporți sau plătești pentru ca să se întoarcă binele la tine, la un moment dat, asta nu e identificare, așa mi se pare. Deci este, sau este rularea unui scenariu relațional în care ai nevoie să fii copilul bun în fața unui părinte Dumnezeu care va avea un pic de indulgență cu tine. Este un scenariu, totuși, de Vechi Testament, în care e o figură parentală destul de aprigă și chitită în a citi semnele răutății copilului. Acum, chestiunea aceasta a raportului în educație și al felului în care ne întâmpinăm suferința. De pildă, vine cineva și, precum cerșetorul, ne spune: uite, am ajuns într-o situație de neputință, n-am luat un examen, n-am făcut bine ceva. Sunt două forme spontane, acum simplificăm, vorbim de două, de a te raporta la această împrejurare. 1. A, știam eu că nu ești în stare să faci lucrul ăsta. Știam eu că și da, de aici, pentru că e ca o incapacitate de a te identifica cu poziția celui perdant, contextual perdant, da? Și ai nevoie să anulezi această ipostază și îi spui: în regulă, am eu grijă de tine, ca să nu se mai întâmple, faci așa și așa, nu trebuia să faci, nu e bine, nu e bine. Asta este evident un compulsiv repetarea unui scenariu persecutoriu, pentru că majoritatea dintre noi în acest tip de interacțiune educativă nu învățăm decât să fim în incapacitatea de a ne accepta sau de a accepta realitatea noastră așa cum este, dincolo de mizele ei. Și atunci ne cerem să fim prestigioși, să fim buni, să fim nu mai știu cum. Dacă nu suntem așa, e dezastru, pentru că ne reactivează momentele în care în educația noastră nu am fost bine primiți și priviți decât atunci când aveam note mari, eram dincolo de mediocritate, sus, în registrul de elevație. Varianta 2. Vine și spune: uite, am pierdut un examen sau n-am luat o notă bună. Este să-ți permiți să te pui în pielea celuilalt, în poziția de perdant și să spui: vai, cred că simți destulă durere. Ți-ai fi dorit să nu se întâmple așa și te întrebi ce ai de făcut mai bine pe viitor să nu mai repeți, că ți-e foarte greu acum. Eu sunt aici lângă tine dacă vrei să vedem ce ar fi de făcut și dacă simți că nu vrei să repeți starea. Dar indiferent dacă vrei sau nu să schimbi ceva, importantă este această experiență în care te simți atât de greu și sunt alături de tine și tuturor ni se poate întâmpla așa ceva. E o nuanță în plus aici. Sigur, nu idealizez ceea ce am spus, că de destulă subiectivitate încă în această poziție și întotdeauna va fi. Și anume, poți să primești, să-l primești pe celălalt așa cum este și să fii lângă el în starea pe care o are. Varianta primă era o incapacitate de a tolera starea respectivă. Și de aici
noi ieșim din registrul lui unei vieți care ține de firescul mersului la pas și de fair play. Pentru că avem nevoie să ajungem la rezultate. Deci noi nu ne jucăm viața și rolurile pentru beneficiu de a fi în joc. Pentru că avem senzația că asta nu contează. Pentru că atunci când joci, pierzi și câștigi, pierzi și câștigi sau ești în zone de firesc, de obișnuit. Și atunci obișnuitul acesta pare insuficient. Și avem nevoie, deci, să ne contorsionăm ființa ca să dobândim lucruri deosebite. Cum că acelea ar fi primite. Compasiunea începe, deci, cu a vedea că ființa noastră există dincolo de circumstanțe. Corpul nostru, trilioanele de fenomene moleculare, funcționarea organelor noastre, dacă vezi, corpul ca o formă de inconștient sau de non-conștient, este o avuție fantastică. Este sursa existenței. Putem porni sau nu de la premisa aceasta a contactului cu ființa noastră. Iar corpul dă foarte multe semne pe care noi le negăm. Nu mai avem un exercițiu al contactului cu corpul. De aici începe compasiunea. De la a vedea că viața este egală în circumstanțe și de a încerca să o privim ecuanim, dincolo de miză și de câștig, în ceea ce suntem și în a ne acorda spațiu, mai ales, apropo de introspecții, a avea acest moment de contact cu noi înșine, necesar, zilnic, pentru că o lume în care atenția și intenția sunt spre exterior, este o lume care este în derivă. Având în vedere că singura formă de centrare și de punct arhimedic, să-i spunem, se face prin introspecție, prin atenție și intenție acordată sursei tuturor lucrurilor, propria ființă. Se poate spune că trăim într-o societate mai compasivă față de trecut? Este o societate mai compasivă și acum suntem, fiecare dintre noi, suntem în măsură să vedem cum construim universul actual și viitor. Și acum i-aș întreba pe toți cei care ne ascultă să privească în ei și să vadă ce înseamnă următorii 10 ani. Personal, comunitar, sau chiar global. Ne îndreptăm spre catastrofe, spre societăți, nu știu, transumaniste în care teroarea, dominația și persecuția vor fi predominante, sau trăim cea mai înfloritoare perioadă din istoria omenirii, în care până și printr-o pandemie devastatoare trecem cu o grație incredibilă față de alte contexte istorice. Se generează ca prin miracol un vaccin care ar fi întârziat dacă nu ar fi fost finanțat prin necesitatea molimei și aici încă o dată facem o paranteză. Imediat cum ascultătorii aud pe cineva care vorbește pro-vaccin, ar putea să aibă o părere cum că fie este naiv, fie este din ocultă și așa mai departe. Din nou reconstruim lumea. Singura chestiune care, cel puțin personal, ca timid, nu știu, explorator al lumilor interne, țin minte că orice mare revoluție tehnică în istoria umanității a fost primită cu aceeași angoasă și cu aceleași suspiciuni și, evident, uneori, nu neapărat confiscată, dar au apărut pe lângă oameni care doresc să speculeze. Asta înseamnă că nu se speculează chestiunea cu vaccinarea. Dar una este latura comercială sau politică și alta este capacitatea noastră de a realiza că un vaccin cu RNA mesager este o revoluție în medicină precum cea a antibioticelor.
Cine poate să spună asta? Nici eu nu pot să o spun. Un medic poate să o spună. Și dintre medici sunt sceptici. De ce sunt sceptici? Pentru că nu se știe încă 2-3 ani de zile ce efecte o să apară. Dar asta nu înseamnă că o să apară acele efecte. Există o probabilitate și o teamă fundamentală. Sub aspectul fricii de moarte, de suferință, de boală, precum în istoriile tradițiilor, noi nu diferim cu nimic de omul de acum 2000 de ani. Și atunci, așa se creează tot viitorul apocaliptic. În perioada de criză, de frică intensă, este mai greu să observi și să înțelegi suferința altuia sau chiar dacă o observi, să-ți pese, pentru că îți pasă mai mult de normal, de tine, de familie. Absolut. Funcționăm într-un context de supraviețuire. În contextele de supraviețuire suntem în stază, scapă cine poate. Și asta înseamnă și o stază a sistemului imunitar. Epidemia actuală este o epidemie de neîncredere, de deconectare și de frică, cu efecte somatice pe măsură. Și atunci, care dintre cei care ne ascultă se văd în cel mai luminos moment al existenței umanității? Asta este întrebarea și este măsura propriei ființe, în care să vezi că sărăcia extremă va fi eradicată în câțiva ani de zile, că sunt boli care au fost deja eradicate și o să fie și altele eradicate, că există o prosperitate în a avea ce să hrană, în a avea resurse, haine, incredibilă. Astea sunt lucrurile de văzut sau distrugerea inclusiv climatică, distrugerea ecosistemului sunt cele care predomină. Ființa noastră este măsura acestor fantasme. Ele nu există acolo undeva în lume, ci sunt întotdeauna aici, în noi, acum. Universul apocalipsei sau universul gloriei umanității. Sigur, în acest moment, din nou, cognitiv, am funcționat într-un dualism excesiv. Acest tablou este prezent acum ca să încheiem prin a reuni, cum să spun, obiectul sau universul. Avem o dimensiune idealizată și una depreciativă. Ponderea în care cele două se îmbină, se intrică și sunt proiectate în lume este de observat. Dacă preponderent considerăm că trăim într-o lume excepțională, care are totodată aceste mișcări destructive de care vorbeam la neci, care sunt în noi, atunci avem o imagine integrală a propriei ființe și noapte și zi în același timp și glorie și distrugere în aceeași timp, doar că mișcarea pro-viață, pro-conectare este cea predominantă. Am discutat despre compasiune și autocompasiune cu profesor universitar dr. Matei Georgescu, psihoterapeut. Sunt Daniela Vasile, seară frumoasă în continuare!